lume, bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Aici o să ne aranjăm skin-ul. Și sper că până mi-aranjez eu skin-ul, voi să dați like și subscribe. Adică sper. Adică, da, chiar sper asta. Bun, și gata, mi-am aranjat skin-ul. Și sper că ați dat like și subscribe. O să jucăm un fel de Skyblock. Deci, acum noi o să jucăm Skyblock. Sper că dacă nu se strâng peste 4 like la episodul ăsta, nu fac partea a doua. Deci dacă nu se strânge peste 4 like-uri, eu nu fac partea a doua. Ok. Ce trebuie să fac eu acum? Nici n-am chest. Pe bune. Ce trebuie să fac? Hai să sparg. Mamă, asta chiar e șmecher. E șmecher. Că e șmecher rău, ce zic. Uite un chest. Cât de șmecher e. Uite, 5 pâine. 5 pâine. Mamă, ce șmecher a fost. Mamă, super șmecher, ce să zic. Am murit din prima, am dus în void. Da. Ok. Nu e nimic asta. Bun, dar sper să apăsați și voi pe butonul de like și de subscribe să facem 20 de abonați. Măcar 20 sau 1000 este visul meu dacă vreți să fac și live pe YouTube. Bă, 1000 de abonați pentru live. Deci, cred că știați asta oricum. Hai să punem pe aici dărtul ăsta. Asta e quartz. Cum spargă quartz acum? N-am ce decât cu mâna. Că lemn nu mi-a dat. Na, uite acum ne-a dat lemn. Mai mult lemn. Ce? Mamă, mere, morcăvori. Suntem și pe hard. Deci e bine dacă suntem pe hard, că nu-i bine deloc. Nu știu de bine. Oie. Șniță, bă. Oie, șniță. Șniță. Oie, șnițel. A venit șnițel pe planeta noastră. O să trebuie să omor până la urmă, că dacă se mai spawnează mai multe, adică trebuie să-l omor. Adică o insulință mică, nu am murit mai aia. Fraților. Mamă, iar corț. Bă, dă-te mă de aici, bă, dă-te, că te împing jos. Iar corț. Până ne trebuie un crafting table să face ceva. Pickaxe, ăsta. Da, cam atât. Hai, fac noi aici. Și nu-i quartz. Nu-i quartz, nu, ăsta e bone meal. Bă, ăsta e bone meal. Putem să punem melon. Și dă... Unde? Încoala fratele tău. Fratele tău. O bucată de pâinică. Mă sparg lopata de lemn, băi. Ce mai speriat vacă. Dacă vă întrebați de ce să vedem mai așa, pentru că am un shader. Iată, porcii. Trebuie porcii. Ce să fac eu? Bă, o să muriți, bă. Am loc de voi eu.
O să trebuiască să vă omor. Dar nu cred că să fac asta, pentru că am un suflet bun. Mamă. Mamă, vacă, dă-te de aici, dă-te de aici, bă, și tu, porchi. Dă-te de aici, porchi. Nu asta face. Ziceți-mi în comentarii ce nume să-i dăm la toate animalele noastre. Oaia, șniții, porcul porchi și vaca vorchi. Sau vorchi. Ziceți-mi. Vorchi, ți-am adus un frate. Ăsta cum să-l cheme? Vărăcuța. Vărcuța. Dă-te, bă, vărcuță sau porchi sau... Uite cum mă cheamă. Nu știu, ziceți în comentarii nume, ce nume să le dau. Hai, a început și ploaia, fix asta ne mai trebuie. Ne mai... Vreau să ne facem un topor. Și toporul... Așa vine, așa și o sare. Că o să vină aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici. Mam. Pac. Până aici, să pun astea acolo. Și papchinul, nu știu, că habar n-am unde să-l pun. Bă, deja 7 minute. Nu știu, poate fac și continuarea dacă văd like-uri. Semn, asta e bun. Și copac de ăla. Chocolale. Uite, să pun porchii. Se spawnează porchii acum, gagică și dau floare. Bă, încă un chest, frate. Am plictisit cu atâtea chesturi. Bun. Hai că avem și scopul nostru e să facem o casă. Cred că zicea așa. Bun, că mă enervează chesturile. Să facem o casă și... Nu mai știu ce era. Nu, o casă, să facem generator de cobblestone. Dacă și găsim Vă vezi? Nu, a căzut făruța. Așa, pleacă de acolo. Urchi, nu. Viruța, sau cum te chema pe tine, ți-a căzut vărul. Frate-o, ți-a murit frate-o. Nu te interesează, nu? Bă, mai e multe chesturi. Mai vreau să fac și o insulă mai mare, o leacă. Nu, acum am spus, dacă sunt peste 4 like-uri sau peste 5 like-uri, o să facem partea a doua. Deci acum avem bune, dacă se strâng peste 5 like-uri, chiar facem partea a doua. Și, bun, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Alex, la revedere!